Distinția, talentul și pasiunea profesională au făcut din Lucia Mureșan una dintre cele mai îndrăgite actrițe ale teatrului românesc. Dar odată cu trecerea artistei la cele veșnice, uitarea s-a așternut brusc și nemeritat peste prestigioasa activitate a cunoscutei actrițe. E constatarea dureroasă a doi prieteni din Alba Iclujencei, coautori ai cărții Lucia Mureșan, Pași prin lume, volum reeditat anul acesta și prezentat cu ocazia ediției a 8-a târgului de carte Alba Transilvana. Ion Moldovan și cu mine am adorat-o pe doamna Lucia Mureșan, poate sună patetic, dar așa este, avea o distinție, un farmec aparte, un fel de a rosti versurile nemaipomenit, era de o modestie și de o ținută artistică ea însăși, drept care, după ce a murit, ne-am gândit așa că merită, cuvântul este meschin pe lângă ce s-ar putea spune, să adunăm într-o carte ce știm noi despre ea, ca artistă, ca om care a fost lângă noi atâta vreme și să mai adăugăm și niște fotografii care să argumenteze oarecum ceea ce noi povestim în carte. A fost lansată prima ediție acum 5 ani. Ei, acum s-a reeditat, este ediția a doua și pentru că, iată, s-au împlinit 5 ani de la moartea ei, am reeditat-o. Așadar, o nouă carte, Lucia Mureșan, o nouă aceeași, cu mici schimbări, omagiu adus celei care a fost Lucia Mureșan și pe care, așa cum și Ion Moldovan și eu, remarcăm, oamenii încep să uite. E omenește să uiți, dar e păcat să uiți pe Lucia Mureșan. Amica Luciei Mureșan, din vremurile când actrița strălucea pe scenele țării, Ion Moldovan îi promisese că va scrie o carte despre ea și prestigioasa sa carieră, dar marele regret al apreciatului om de literă și de televiziune este că nu a reușit să o facă decât după dispariția artistei. O altă tristețe leagă de public în general. Sunt o mare actriță, o actriță care atunci când a plecat dintre noi, televiziunile au scris pe o rubieră. A murit actrița Lucia Mureșan, una dintre vocile teleenciclopediei. O viață de o carieră de 50 de ani, cu rolul pe care le-am prins și aici, cu mărturii, cartea de multe mărturii ale colegilor ei de teatru, ale oamenilor care au cunoscut-o și directorul de teatru din ultima perioadă a teatrului Caradu de Ungradă, a scris. Deci o carieră de 50 de ani era tot artistă băgată în seamă. Eu spun că cel mai perfid, cea mai infidelă ființă de pe pământ este publicul, că e de teatru, că e de televiziune. În clipa în care nu mai ești, vine altul și ești uitat. Păcat, păcat că nu ne prețuim valorile, atât cât sunt. Lucia Mureșan nu mai este, în inimile celor care este, rămâne fără îndoială, în inimile celor care nu mai este, pentru că nu durează niciodată. Nu știu de ce, Năluț Moldovan vă arată coperta târgului, mă bucur. Arată cartea a luat marele premiu la Festivalul Lucian Blaga pentru acest Remember Lucia Mureșan. O să mai povestim despre ea cu siguranță. Felicitări celor care au scris această carte, adică Lucia Mureșan a jucat în peste 100 de spectacole din dramaturgia națională și internațională. Rămân memorabile roluri precum Sonia din Unchiul Vania de Cehov, Ofelia din Hamlet de Shakespeare, Aniutka din Puterea Întunericului de Tolstoi, Ana din Azilul de Noapte de Gorki, Polixenia din Hecuba de Euripide, Desdemona din Otelo de Shakespeare sau Doamna din Cruciada Copiilor de Lucian Blaga. Marea actriță a avut un rol important și în cinematografia românească, a jucat în filme de real succes precum Gioconda fără surâs, Buletin de București al 5-lea As, Divorț din dragoste sau Dizidenții. Nu în ultimul rând a avut o bogată activitate în televiziune și radio, unde a coordonat variate emisiuni culturale încă din anul 1958. Chiar dacă uitarea e omenească, Lucia Mureșan are și astăzi în Ioan Moldovan și Mioara Pop, doi prieteni care îi păstrează în suflete o vie amintire.